Pe canalul meu și astăzi facem partea a doua din facem casa de Crăciun. Momentan atât am făcut în episodul trecut. Asta le-am pus, am mâinesc cu camera asta și haideți să mai facem. Dar înainte să începem, nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și subscribe. Haideți să începem să facem camera asta. Bănuiesc că dacă este în video, ar trebui să avem un televizor. O să pun televizor aici. Mi se pare că se potrivește cel mai bine. Bun. Zic să punem și un ceas, tot așa. Așa ar fi. Nu pot să le gândesc. Da, dar vreau neapărat să punem niște clămpițe. Sau aici am pus clămpițe? Nu. Așa voi fac și acolo, pentru că totuși aici este iarnă și da. Nici așa cum e în iarnă, nu. Nici așa cum e nu să le plană și... Înțelegeți voi, bun. Asta vreau să pun și un din asta pentru că sau două, pun două. Și asta nu știu dacă am avut-o, deci o să o las pe asta pentru că este și mai mare și este și mai bun. O să le pun așa. Bun. Acum vreau să pun lumini. Vreau să pun luminile astea aici și să facem un ceva. Pun astea așa. Să fac aici un loc pentru citit. Adică doar pentru citit. O să pun... Mă scuze dacă nu mă auziți, am gumă în gură. O să pun aici așa, unde punem cărțile, poate pun... Nu pun plante, vreau să pun, dar am zis că nu punem plante. Vreau să pun asta. Așa. Merge mai în spate. Atunci o să tragem asta mai așa. Veniți mai așa. Punem așa. Și asta o să o punem aici. Bun, mi se pare mai bun aranjamentul. Acum trebuie să punem cărțile. O să pun cât de multe pot, pentru că vreau să fie ca și o bibliotecă. Vreau să fie locul pentru citit, am spus asta. Dar de nu știați, mie îmi place să citesc. Cred că o să fac la un moment dat, o să-mi arăt colecția de cărți, pentru că nu am foarte multe, n-am o bibliotecă întreagă, am o masă mică de cărți. Punem și astea și cred că nu mi-ajung. Vreau să iau astea, ca să la fel, cărțile astea, mă rog, nu contește. Vreau să iau cărțile astea. Vreau să, știu cum mai îs cărți și asta costă la fel. Vreau să pun așa mari, pe categorii, înțelegeți. Bun, și acum mai înghesuim aici câteva. Merge. Ce păi pun, așa, e perfect. Eu zic că e perfect. Dacă punem asta aici și faci cadou? Da, pot. Atunci vreau să fac cadou. Să le pun pe la brad. O să facem cadou în minge de basket. Așa mi-a venit. Mașinuță pentru copii. Vreau să le pun așa, ca și cum ar fi wow. O să pun niște jocuri video. O să pun două. Că știu cum aveam încă, dar nu știu de. Vreau să pun un skateboard. Să nu ce nu se face. Atunci o să pun întreg.
mai arăt și cartea asta. Pun așa. Să-l pun așa. Acum, wow, cel mai mare cadou. Pun un tigru. Ce să mai pun, ce să mai pun? Uite, globul ăsta de Crăciun mi se pare frumos și așa că o să-l pun și pe ăsta la cadouri. O să pun și un pachet de cărți. Pentru că, de ce nu? Diamante, bineînțeles. Sub bradul nostru de Crăciun o să fie foarte multe cadouri. Punem așa, punem... Temir pe unde mai punem. Bun. Dacă pun aceleași... Nu contează. Dacă pun aceleași... Dacă mai pun încă câteva chestii, nu contează. Adică la fel. Vreau să pun și jucării, pentru că... Jucării. Vreau să pun o chitară asta. O chitară asta, cum sună? De sună. Să pun? Nu, să pun. Ce să mai punem? Cred că o să pun camera foto. Un popit. Eu așa îi spun popit. Nu spune nimic. Știu că nu e popit, dar seamănă cu un popit. Încercați să ziceți voi de nu seamănă. Arată foarte bine. Mai avem cadouri? Bun. Atâtea au fost cadourile. Îmi place foarte mult pentru că sunt multe cadouri. Cel puțin mie îmi plac cadourile foarte tare. Vreau să ascund puțin mai așa skateboard pentru că surprize. Bun. Acum trebuie să vă obsesc. Zic să punem jos chestia asta pentru că se potrivește. Și în living am văzut noi în videoclipul anterior că am avut niște din astea de iarnă. Uite, le vedeți? Cred că mai bine asta se potrivește pentru bucătărie și cealaltă pentru baie. Așa că cred că o să o pun pe asta. Sună bine. Cred că seamănă bine. E fain. Că și când eu mă iau după cineva, nu mă iau. Televizorul lăsăm așa. Bun. Acum o să vreau să fac un tablou făcut de mine, pentru că vreau să-l pun cu niște fulgi, adică o să fac fundalul albastru și o să fac fulgi. Mergem unde facem picturi. De ce nu am? Unde aveam? Cred că era pe aici. Nu înțeleg pe ce nu. Mă rog. O să punem... Mă scuzați pentru oprirea asta. Și vreau să vă spun în videoclipul ăsta, pentru că mâine nu o să postez deloc. Adică cum e o chestie care nu s-a mai întâmplat. Dar da, nu o să postez deloc. Și pentru că am un concurs la tenis, sper să mă susțineți și să câștig. Chiar dacă asta e primul, nu contează. Deci am zis că fac baia. Asta știu, am pus acolo. Ok. O să punem aici,
Cred că o să las așa, nu să vopsesc. Vreau să pun. Asta cu asta, adică culorile. Apoi, vreau să pun ca de asta. Pentru că e mică și e perfect. Apoi, vreau să pun. Cred că cel mai star pot fi asta. Și în mijloc nu o să pun nimic. O să pun doar perdele. Vreau să pun și tablou. Cred că o să-l pun. Ăsta s-ar potrivi mai bine aici, pentru că este roșu. Cred că o să-l pun aici. Se potrivește. Nu știu ce se întâmplă. M-a speriat. Nu știu ce se întâmplă. Vreau să pun aici așa. Ca să-mi pun șamponurile. Chestii. Am intrat aici ca să luăm astea. Vreau să pun două. Să pun. Pentru că nu vreau să ne bat, pentru că dacă vă uitați atent, iese mic și nu vreau. Bun. Acum trebuie să pun. Asta vreau să pun așa. Acum aș vrea să pun din asta să faci. Pici. Pun X la geam. Să nu se vadă geamul. Deloc. Veci. Uite veciul. Spun astea două așa. O să vedeți ce o să fac eu cu veciul. Nu o să las acolo. Bun. Acum trebuie să pun. Uite câte ori am asta. Așa. Și aici pe ultimul raf, să zic așa, o să punem niște profoape. Că nu avem profoape. Bun. Scuze, că trebuie să închid ușa. Bun. Acum nu o să mai pun nimic, cred. Momentan nu o să mai pun nimic. Ba da, o să pun. Doamne. Vreau să pun. O să vedeți. Nu vă zic. Vă zic. Dacă știți. Înțelegeți că nu. Bun. O să lăsăm pe asta. Zicem că e albă. Bine? Dar vreau să le pun. Le pun așa, normal. Bun. Dacă știați că asta o să fac, bravo vouă. Dacă nu știați, tot bravo vouă. Cred că o să pun niște pietre, mi se pare cel mai bine. Și o să pun aici covoarele astea albastre. Bine, nu sunt chiar albastre, dar sunt un albastru verzui. Acum aș vrea să pun o oglindă aici așa. Așa, un colț de tot și vreau să mai pun. Nu mai punem, o să pun așa pe mijloc. Bun. Bun. Acum cred că atât a fost. Baia, că nu-mi place jos.
Așa e mai bine. Și aș vrea să... Îmi place că am făcut așa mult până aici, adică n-am lăsat cum am lăsat în videoclipul anterior, aia goală și da. Dacă se mai vede aici, bun, așa. Dacă mai vreți să fac partea a treia din acest episod, nu uitați să dați un like, share și subscribe. Share este ca să vadă și prietenii voștri. Eu am fost Ale, vă pup, la revedere!